revenind de la masă, zic, ce fac, acum începe lectura, eu n-am nicio poezie. Nu știu decât poezii din volumul meu de debut, pe de rost. Dar mi-e rușine să vi le spun, nu că le consider foarte proaste, dar nu sunt sigură că aș putea să le țin minte în întregime. Și atunci m-am dus sus în cameră și le-am scris cu un pix în agenda de telefoane și o să vi le citesc. Deci sunt poezii din primul volum, din volumul de debut, când Nora Iuga mai era foarte tinerică, avea 37 sau 38 de ani. Bun. Deci, dar să știți că nu sunt poezii triste deloc și nici măcar serioase. Sunt niște poezii, se poate spune, foarte lângă cuvântul minor. Ce zici? Nu prea merge. Eu nu mă pricep la asta, eu mă pricep. Da. Madame Fantine. Într-un punct era o mare și în mare un delfin. Iar delfinul, mi se pare, era chiar Madame Fantine. La spectacolul de gală, un matros cu pieptul plin a pus peștele în oală și-a mâncat-o pe Fantine. Zace dezbrăcat pe plaje, cuvios și prea creștin, cine-i oul fără coaje? E bărbatul lui Fantine. Dinții ei căzuți în mare, părul iarbă călătoare, cresc pe un mateloț străin, în strâmtoarea cea mai castă, nu-i niciun delfin nevastă? Unde ești, Madame Fantine? Inima albastră, vai cu ce bărbat urât am dansat aseară boleroul, toată noaptea l-am privit și am băut și în zori am incendiat metroul. Ce bărbat urât, ah, ce bărbat am legat aseară într-o batistă și pe apa morților l-am dat. Eu, dintre frivole, cea mai tristă. Și acum vă spun cu jurământ că nu am regrete nici rușine, dar îmi pare rău că în mormânt n-o să se mai culce el cu mine. Mondo cane, am pierdut un câine roșu concurent la maraton. Niciun câine nu e roșu dacă n-are și melon. Am pierdut un câine verde cu stăpânul anonim, ce să fac un câine verde dacă nu-l chema Selim? Nu e niciun câine ocru, niciun câine violet, niciun câine mare socru, niciun câine capulet. Numai câinele cel negru, îmbrăcat într-o livrea, stă și-mi face semn cu ochiul dintr-o ceașcă de cafea. Și acum vine ultima.
niciun ocean n-o mai afla că a fost mâncată de o sardea. Acum atrage la rindea un pește mare și de lemn și în solzii lui